Eu deja lucram, în timpul facultății, am decis să voluntariez și am făcut voluntariat la Organizația Romilor, Romanii Cristi chema pe vremea aia. Am început să lucrez cu sociologul Nicolae Gheorghe destul de intens și practic mi-a devenit un mentor, am lucrat cu el 15 ani. Motiv pentru care știam foarte bine ce vreau să fac din timpul facultății. Știam că vreau să mă ocup de, cum să vă spuneam, o mai bună participare publică, chiar și politică, a romilor din România, nu în sensul electoral neapărat, ci în sensul de importanță ca grup. Romii sunt cea mai mare minoritate din România, dar vocea lor nu contează deloc în spațiul public. Ba dimpotrivă, avem atâtea prejudecăți și stereotipii despre aceste persoane. În mod normal, o comunitate organizată ar trebui să aibă și o voce publică prin care să susțină ceea ce ei cred ca fiind valoros pentru noi toți. Nu se întâmplă asta. Și asta am știut că vreau să fac de atunci. Adică am fost alături de oameni care știau carte și care mă provocau constant, fie în facultate, fie la locul de muncă. Deci, ca să răspund la întrebarea ta pe scurt, am știut dinainte să termin facultatea ce voi face. Ce voi face? Nu știu unde lucrez. Asta e ceva diferit, pentru că eu personal n-am căutat joburi. Ele au venit spre mine atât cât am avut nevoie de joburi pentru supraviețuire, pentru a câștiga un salariu, dar nu asta a fost ținta mea. Ținta mea a fost una de misiune, de rol pe care l-asum pentru a lupta pentru o comunitate vulnerabilă. Eu știam că vreau să fiu jurnalistă încă din liceu, însă în facultate recunosc că am avut niște dubii pentru că nu știam dacă vreau să urmez calea cercetării sau calea jurnalismului. Însă în cele din urmă mi-am dat seama că cumva eu nu am capacitatea de a lucra individual foarte mult. Adică eu sunt genul de om care are nevoie să lucreze într-o comunitate, care are nevoie de mult ghidaj. Ori din ce am mai discutat eu cu prietenii mei, mi-am dat seama că pentru a fi cercetător trebuie să faci o muncă semnificativă by yourself, ca să zic așa. Desigur că ai acest coordonator, fie de dizertație, de teză de doctorat, dar în multe situații mi se pare că e așa o muncă solitară. Ori eu sunt foarte mult pentru munca în echipă, în comunitate și am zis că o redacție ar fi un spațiu mult mai potrivit pentru mine ca să încerc să înțeleg mai bine lumea în care trăiesc. Cred că mi-am dat seama ce vreau să fac mult mai devreme. Adică încă din liceu știam că îmi doresc să lucrez la nivel internațional și că aș fi vrut să lucrez pentru ONU sau, cum spuneam, pentru o agenție de dezvoltare internațională. Probabil că a fost o alegere personală și încet am și făcut câțiva pași în direcția respectivă, de a face probabil câțiva ani de voluntariat sau încercat să mai lucrez, să colaborez în timpul facultății. Deci la mine n-a fost neapărat imediat după facultate, probabil că s-a concretizat mult mai devreme. Adică știam oarecum care este drumul pe care vreau să merg. Însă cred că este destul de dificil și acum ca și atunci să-ți dai seama exact care este drumul. Pentru că la mine cel puțin drumul respectiv s-a schimbat destul de mult. Deci am început cu științe politice, sociologie, antropologie, am trecut prin diverse domenii majore până când să ajung la ceea ce fac în momentul de față. Adică inclusiv partea de cooperare internațională pentru dezvoltare și ce am lucrat cu agențiile ONU de la migranți, refugiați, am trecut prin climate change și ulterior prin, water management și așa mai departe. Iar ce fac acum pe partea de securitate și safeguarding, pot spune că este destul de nișat și un domeniu foarte, foarte mic din conglomeratul respectiv. Și cred că pur și simplu să ne dăm seama ce vrem să facem, nu neapărat într-un anumit moment, cât este o direcție pe care mergem și care se concretizează în timp, până când poate, cine știe, în următorii 5 ani de zile o să fac altceva sau o să fie o chestie și mai nișată sau dimpotrivă. Nu mi-am dat seama. Nici acum nu-mi dau seama ce vreau să fac. Cumva facultatea m-a pregătit mai mult pentru a continua să învăț decât pentru a face ceva. Asta nu ține neapărat de SNSP. SNSP a fost dintre cele două mult mai aplicată, dar am învățat atât de multe lucruri încât am vrut să știu și mai multe după aceea și am continuat cu masterul de antropologie, după aceea și cu doctoratul, să aprofundez
niște cunoștințe mai mult decât simțeam nevoia, simțeam că făcusem eu în facultate. Și ușor, ușor a început să mă pasioneze și cercetarea și ăsta e domeniul pe care am ales să merg mai departe. După ce am absolvit facultatea, am fost destul de confuz în ideea că, pe de-o parte, simți o presiune să te angajezi, să-ți iei un job full-time, că ai terminat facultatea și vrei să te angajezi, pentru că totuși vreau să continui și facultatea în ideea că mi se părea că am cunoștințe mult prea generale. Da, aveam niște competențe, să spun așa, dar erau încă la un stadiu destul de general. Și simțeam că e nevoie să continui în ideea asta, simțeam că am nevoie să dobândesc mai multe competențe, de exemplu pe mele personale la masterat a fost să îmbunătățesc competențele legate de metodologia cercetării, indiferent că vorbim despre cercetări cantitative sau calitative. Și atunci am avut aceste obiective, să le spun, educaționale, dar care au devenit relevante inclusiv pe piața muncii, pentru că de fapt în proiectele în care am lucrat m-au ajutat aceste competențe. Și mă rog, a fost și o conjunctură legată de faptul că era, probabil, că era perioada criza economică, când erau destul de multe oportunități, destul de puține oportunități pe piața muncii. Și atunci să zicem că nici n-am avut așa o ofertă foarte pe piața muncii de unde să aleg în perioada respectivă în care să zic că uite gata, asta este ceea ce vreau să fac. Da? Adică am încercat să fiu cât de cât selectiv cu joburile pe care mi le aleg. Și pentru că am lucrat mai degrabă în proiecte care, să spunem, erau flexibile și care aveau în perioada respectivă cam acelea mei care se angajau, de exemplu, într-o companie în care lucrau de la 8 la 6, mi-a convenit să rămân în continuare și într-o astfel de logică și să continui studiile astfel încât să pot să intru în, să spunem, sistemul de cercetare fundamentală din domeniul sociologiei. Așa am ajuns să continui la masterat, la doctorat și ulterior chiar să rămân în zona apropiată de ce înseamnă mediul de cercetare. Mi-am dat seama de două lucruri ce vreau să fac. Partea de știință, deja am spus că odată cu lucrul la lucrarea de licență, documentarea, scrisul, prelucrarea datelor, entuziasmul să vezi ce obții, dacă viziunea ta despre un lucru corespunde cu datele în sine. Dar pe lângă asta am vrut să fac psihologie organizațională. Ciudat pentru oameni care vin la psihologie, pentru că în general nu venim la psihologie pentru psihologie organizațională, nu știi că există așa ceva. Cumva e normal să fie, având în vedere că psihologia clinică reprezintă nucleul profesiei cam în orice în societate. Dar pentru că oarecum la vremea respectivă, la începutul existenței specializării, noi eram formați de oameni în primul rând cu profil de psihologie organizațională. S-a vrut cumva, informal, asta a fost percepția noastră ca studenți, ca specializarea creată să fie cumva centrată pe zona de psihologie organizațională, adică studentul să se specializeze în primul rând în zona asta. Evident că se făceau toate discipline, că e facultate de psihologie, ai 80% obligativitate ca curicula să fie aceeași în sistemul Bologna, dar era mult mai performantă zona de psihologie organizațională și implicit am înțeles mai ușor. A contat și partea pragmatică, pentru că ni s-a spus clar că la început de carieră oportunitățile sunt mult mai multe, adică ajungi să te întreții, să devii independent financiar mai ușor din zona psihologiei organizaționale decât în clinică sau psihoterapie, unde poate că pe termen lung faci mai mulți bani, dar mai stai 3-4 ani prin niște formări pe care le plătești cu bani care nu sunt puțini, lucruri de care nu dispuneam, nu puteam să le fac și nici nu mă atrageam la momentul respectiv. De asta am continuat cu psihologia organizațională în practică, să spun așa, în paralel cu cercetarea.
și am spus și la doctorat, mi-am deschis o agenție cu care am avut câteva contracte importante. Nu pot să spun că făceam asta în primul rând. N-aș putea spune că am fost foarte decisă din punctul ăsta de vedere. În anul întâi de facultate, concluzia anului întâi de facultate a fost că am alternativ, așa vedeam eu lucrurile atunci. Acum înțeleg că este mai complex de atât, dar cum vedeam lucrurile atunci, puteam alege două domenii, zona organizațională și cel mai facil aici era partea de recrutare, cel mai facil de accesat era partea de recrutare și apoi partea de terapie, psihoterapie, care avea un proces mai anevoios pe care trebuia să-l urmez ca să pot să practic. Și atunci lucrurile s-au legat foarte bine pentru mine, pentru că am rămas în companie ca urmare a unui internship pe care l-am făcut. Practic am făcut internship-ul tocmai ca să explorez zona de recrutare, care mi-a plăcut pentru că am ajuns să am rezultate foarte rapid în cadrul organizației și pentru o perioadă de timp, până în momentul ăsta sunt 6 ani de zile, am accesat practic două categorii destul de importante din ce înseamnă recrutare, adică zona de execuție și zona de management. Într-adevăr, am mers să zic odată am avut și șansa să fac o practică în psihologie organizațională și cumva la fel m-a prins direcția aceasta și mi-am dat seama că vreau să aflu mai multe. M-a prins atât de mult încât lucrez și astăzi în această direcție, dar între timp mi-am dat seama că pentru a face ceea ce fac acum am nevoie de mai mult. Și asta înseamnă că încep să mă întorc și la materia din facultate și spre zona de, psihologie clinică mă interesează. Am început o formare în psihoterapie, ceea ce înseamnă și zona, adică aș vrea să acopăr și zona de consiliere. Cred că mai este un drum lung ca să ajung la punctul în care, sper să nu-mi dau seama niciodată ceea ce vreau să fac, pentru că cred că așa o să mă țin mereu activ, să învăț cât mai multe și cred că, nu aș vrea să zic punct, am atins aceste obiective și nu mai vreau altceva. Nu, vreau să caut în continuare ceea ce fac și în momentul în care mă apuc să fac ceva, să încerc să-l fac cât mai bine. Am încercat să-mi dau seama încă din primul an de facultate, cu toate că am început să studiez psihologia cu gândul că voi lucra în zona de resurse umane sau de criminalistică, am oscilat între cele două domenii, am ajuns într-un final să mă regăsesc în zona de psihoterapie și psihologia sănătății, pentru a descoperi ceea ce îmi place să fac în plan educațional și ulterior ca și carieră. M-am înscris în diverse programe de internship, în organizații sau asociații care aveau ca specializare domeniul psihologiei copilului. Am participat și în practică din domeniul resurse umane și astfel am ajuns la finalul facultății cu gândul că îmi doresc să lucrez în domeniul logopediei și ulterior să fac o formare în domeniul psihoterapiei.